Pentru că totul pleacă dintr-o nebunie, adică să nu știi domeniul absolut deloc și să te arunci cu capul înainte. Și cum ți-a venit ție ideea să faci o fermă de gazon? Să faci antreprenoriat era deja alt nivel. Am văzut documentarul, am fost în America, am terminat facultatea, am avut ceva contact cu spațiile verzi în România și am văzut o fermă de gazon undeva în România, în zona Sălajului. După care am zis, ăsta e. Deci aici trebuie să investești și aici trebuie să mă focusez. Mi se pare foarte tare și poate sunt mulți tineri care urmăresc podcastul ăsta și înțeleg că câteodată viața ți se poate schimba atunci când îți dorești ceva din suflet și când îți pui ceva în cap. Pentru că totul pleacă dintr-o nebunie, adică să nu știi domeniul absolut deloc și să te arunci cu capul înainte. Da, ăla e curajul cel mai mare și totul pleacă de la un gând, știi, care tu le să încolțească. A fost la început o cumpănă destul de mare pentru că am semănat târziu în anul 2008 și în primăvară nu ieșise. Și în primăvară deja eram cu bani luați împrumut, avem credite la bancă și nu a ieșit sămânța. Și atunci a fost un moment în care ce facem? Continuăm sau nu? Noi aveam datorii, părinții nu ne susțineau absolut deloc, cel puțin a mei, pentru că tata a fost foarte supărat că eu am ieșit, vroiam altceva, vinzi iarbă, cui să o vinzi? Taică-mi eu numai de 2 ani, dar cred că până în ultima clipă nu a fost împăcat 100%. Eu așa l-am simțit, deși totdeauna am fost mândru de ce am realizat, am fost mândru de ce am făcut. Spuneam, cauți gazon luna, îi găsești, sunt cei mai buni, sunt cei mai mari.